ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face cozonac cu 10 gălbenușuri. Pentru această rețetă avem nevoie de 1 kg de făină cu proteină 13%, 10 gălbenușuri, 300 de grame de zahăr, 300 de ml de lapte căldus cu 3,5% grăsime, 200 de grame de smântână cu 20% grăsime, 120 de grame de unt cu 82% grăsime pe care l-am topit, 15 grame de drojdie uscată, 10 grame de sare, 60 de ml de ulei, 4 plicuri cu zahăr vanilat, 25 de ml de esență de vanilie, coajă rasă de lămâie. Pentru cremă folosim 500 de grame de nucă măcinată, 7 albușuri, 200 de grame de zahăr, 3 linguri cu cacao, o esență de rom și 2 plicuri cu zahăr vanilat. Iar pentru uns ne trebuie un ou. Începem cu activarea drojdiei. Peste drojdie punem puțin zahăr, o lingură cu făină, amestecăm puțin, apoi punem 4-5 linguri cu lapte. Și amestecăm. Dăm amestecul deoparte până își dublează volumul. Peste zahăr adăugăm laptele, zahărul vanilat, esența de vanilie și coaja de lămâie. Și amestecăm bine. Dăm compoziția deoparte. Peste gălbenușuri punem sare și amestecăm. Le dăm deoparte. Luăm făina și adăugăm drojdia care s-a activat. Amestecăm puțin și începem să turnăm din compoziția cu lapte. Câte puțin. Amestecăm. Acum punem smântâna și continuăm să amestecăm. Punem și gălbenușurile și amestecăm în continuare. Începem să frământăm aluatul cu mâna. Frământăm până ce încorporăm bine toată făina. Am terminat de încorporat făina, acum punem aluatul pe blatul de lucru. Și începem să turnăm câte puțin unt. Frământăm până ce îl încorporăm și continuăm așa până ce terminăm tot untul. Este un aluat foarte lipicios, dar cu cât frământăm mai mult, cu atât o să devină mai elastic și nelipicios. Am terminat de adăugat tot untul și acum începem să adăugăm câte puțin ulei și continuăm frământarea. Aluatul este tot lipicios, îl frământăm în continuare. Ne ajutăm de o spatulă pentru a curăța blatul și punem câte puțin ulei.
După 30 de minute de frământare, aluatul nu se mai lipește de mâini. Luăm bolul, îl ungem cu puțin ulei. Și punem aluatul. Acoperim cu folie alimentară. Și îl lăsăm la dospit pentru aproximativ o oră. Cât timp stă aluatul la dospit, ne ocupăm de umplutură. Punem albușurile într-un vas mai încăpător și le batem în spumă. Adăugăm zahărul treptat. Punem și zahărul vanilat. Și continuăm să mixăm. Am bătut albușurile spumă tare. Acum peste nucă punem cacao și amestecăm bine. Peste albușuri punem nuca. Adăugăm nuca treptat și amestecăm cu mișcări de jos în sus pentru ca bezeaua să nu se lase. Am terminat de încorporat nuca în bezea. Acum adăugăm esența de rom. Dăm compoziția deoparte. După o oră și 30 de minute, aluatul a crescut. Îndepărtăm folia alimentară. Ungem blatul cu puțin ulei. Și răsturnăm aluatul. Împărțim aluatul în 4 părți egale. Vom face 2 cozonaci împletiți. Luăm o bucată de aluat și o întindem într-o foaie dreptunghiulară. Foaia nu trebuie să fie foarte subțire, cam așa trebuie să arate. Apoi luăm un sfert din umplutură și o punem peste foaie. Ca să vă fie mai ușor, puteți împărți umplutura în 4. Și întindem. Lăsăm marginile libere. Apoi rulăm strâns. Sigilăm capetele. Dăm deoparte și întindem a doua foaie. Apoi
Luăm ambele părți și le împletim. Am format primul cozonac, pe care îl punem într-o tavă în care am pus hârtie de copt. Dăm tava deoparte și îl facem și pe cel de-al doilea. După ce i-am pus în tăvi, îi acoperim și îi lăsăm să se dospească până ce depășesc cu puțin marginile tăvii. După o oră și 30 de minute cozonacii s-au dospit. Acum batem oul. Și ungem bine fiecare cozonac. Luăm tăvile și le punem la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. După 30 de minute mutăm cozonacii pe treapta din mijloc. Până acum au fost pe ultima treaptă de jos. Și îi acoperim cu o hârtie de copt, să nu se rumenească prea tare deasupra. Și îl lăsăm în continuare la cuptor. După o oră de stat la cuptor, scoatem cozonacii și facem testul cu bețișorul de frigăruie, să vedem dacă s-au copt. Bețișorul a ieșit curat, înseamnă că s-au copt. Îi lăsăm așa în tavă 20 de minute ca să se răcorească. Apoi îi vom scoate pe un grătar și îi vom lăsa să se răcească complet înainte de feliere. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.